Bun venit, dragi prieteni! În acest videoclip vom păși împreună în energia anului 2026, un an al transformărilor profunde, al noilor începuturi și al clarității interioare. Fiecare zodie va primi un mesaj special, o direcție și o vibrație care să vă ghideze spre cele mai bune decizii. Așadar, relaxați-vă, așa cum am spus, la toate zodiile, respirați adânc și haideți să descoperim împreună ce vă rezervă Universul în 2026. Pentru 2026, să știți că veți avea horoscopul lunar pe canal pentru fiecare semn zodiacal și pe site, linkul în descriere, aveți remedii practice pentru fiecare semn zodiacal, bazat pe energiile planetare ale semnului zodiacal la pagina Remedii. Pe lateral, aici aveți data semnului zodiacal al peștilor în astrologia vedică, 15 martie cu 13 aprilie. Aici aveți harta ascendentului în pești cu tranzitul propriu-zis și pe lateral aveți planetele care tranzitează mai lent. Și anume, Jupiter tranzitează într-un semn zodiacal între 12 și 13 luni. Pe 1 iunie va intra în Rac, unde este de fapt exaltat. La voi se află acum în casa a 4-a. Ei bine, atunci el va fi în casa a 5-a. Și cu siguranță vă va aduce multe bucurii pentru că este și o casă a speculației sau poate va aduce ceva extraordinar de frumos în privința copiilor și a educației. Nodurile lunare tranzitează dintr-un semn zodiacal în altul la fiecare 18 luni, adică un an și jumătate. În acest moment, Rahu este de fapt în Vărsător și Ketu este în Leu. Nodurile lunare își schimbă semnul și știți că merge numai în retrogradare și atunci își vor schimba Rahu, nodul nord în Capricorn și Ketu, nodul sud în Rac. Pentru voi este foarte important să știți că Saturn este în prima casă și aici înseamnă disciplină, comunicare clară, care, bineînțeles că te vor ajuta să eviți probleme legale, pentru că Saturn ține de probleme legale. Prima casă ține de sănătate, dar în același moment va trebui să fii foarte atent în 2026 la greșelile financiare. Extrem de important aici și cu siguranță vei avea o ascensiune în carieră pentru cei care optează într-adevăr să meargă ceva mai bun în viața lor. Vedeți voi, 2026 vă va stimula în mod neașteptat câștigurile dintr-o țară străină, pentru că îl aveți pe Rahu în casa 12-a și vă va conduce către o creștere imensă în carieră. În primul rând, anul îl începeți cu toate planetele în casa carierei. Nu este tocmai o perioadă extraordinar de bună, pentru că aici este și conjuncția Soarelui, dar într-adevăr vă favorizează 2026 în a crește în carieră. Tema voastră principală în 2026 este disciplină.
În plus, trebuie să vă păstrați calmul cu partenerul de afaceri și să mențineți o comunicare deschisă, având în vedere beneficiul parteneriatului și a firmei, bineînțeles. Fiți foarte atenți la alimentație și stomac, pentru că aici Ketu influențează zona abdominală până în decembrie 2026. Deci, alimente nesănătoase, rutine neglijente, este tocmai o rețetă dezastruoasă a stomacului tău. Și eu îți recomand să urmezi o dietă echilibrată, să faci mișcare în mod regulat pentru a evita orice afecțiune gravă, pentru că asta face Ketu acolo unde stă. Ar trebui să eviți să te concentrezi excesiv pe anumite lucruri și să adopți o atitudine destul de liniștită. Cu siguranță relația între soț și soție posibil să aibă suișuri, coborâșuri, pentru că te influențează foarte mult Saturn. Poți petrece momente relaxante cu partenerul tău de viață, într-un spa sau la o sesiune de yoga. Poți îmbrățișa iertarea și respectul reciproc. 2026 apar oportunități interesante de a lucra și de a te stabili în străinătate. Dar vedeți voi aici, nu este numai stabilitatea voastră în străinătate. Poate că unii dintre voi ați lucrat în exterior sau ați fost stabiliți în exterior și acum, la o vârstă înaintată, reveniți pe meleagurile străbune, acolo unde v-ați născut. Nu contează unde sunteți. Dar în același timp și pentru alții este stabilitatea în străinătate. Deci dacă locuiesc undeva și nu s-au gândit vreodată, acum este oportunitatea de a se stabili. Vei fi tentat să-ți lași buzunarele libere și să cheltuiești din belșug pe lux. Mare atenție! Ar trebui să fii atent să nu accepti scurtături sau oportunități de a face bani din surse ilegale, altfel s-ar putea să ajungi într-un litigiu care nu se va termina în favoarea ta. Dacă este posibil, ar trebui să eviți de asemenea să începi noi împrumuturi și să fii atent, extrem de atent, la conspirațiile împotriva ta. Toate conspirațiile vin de la Rahu și Ketu. Aici este jocul destinului. Iar Rahu îți testează onestitatea și Ketu îți afectează finanțele, oportunitățile externe, dușmanii, problemele legale. Munca ta asiduă va începe să dea roade pe măsură ce întâlnești oameni influenți care îți vor oferi sprijinul, iar cariera ta va începe să prospere datorită lui Jupiter exaltat după 2 iunie. 2026 îți arată că investițiile străine pe care le faci în această perioadă vor aduce o avere până la sfârșitul anului. Aveți un noroc, aveți ceva la care atrageți foarte mult. Este un noroc la care nu v-ați gândit, dar este numai pe măsura corectitudinei.
veți avea 1.000.000 de conspirații împotriva voastră. Aveți o protecție divină. Jupiter este o protecție divină. Pentru cei care doriți să aveți un copil, posibilitatea de a concepe un copil înainte de 31 octombrie 2026, adică după 2 iunie, când de fapt Jupiter intră în rac în casa a 5-a. 2026 va aduce schimbări bruște, neprevăzute, în situația financiară, cât și în viața domestică. Esențial să te concentrezi asupra sănătății tale, să rămâi onest și precaut pentru a evita orice neplăceri, cu o minte calmă și o luare a deciziilor înțelepte, pentru a profita la maxim de ceea ce îți oferă acest an. Vedeți voi, pentru voi în general, având în vedere că îl aveți pe Saturn în prima casă, chiar dacă vă confruntați cu anumite întârzieri, după ce depuneți eforturi constante și mențineți o rutină disciplinată, veți câștiga în sfârșit recunoaștere și stabilitate financiară. Vei construi proprietăți imobiliare și vei câștiga sprijin familiar în prima jumătate a anului. Aici ai oportunități de leadership, să fii lider în carieră. Norocul tău va fi extraordinar de bun după 2 iunie. Pentru că odată ce el vine în casa a 5-a, aspectează casa a 11 a câștigurilor și aspectează și casa 9 a norocului. Se face o trină, efectiv. Deci este o perioadă ideală pentru creștere profesională, extinderea rețelei tale de contacte. După 2 iunie până pe 31 octombrie este o perioadă extraordinară pentru voi. Da, în același timp e posibil să crească și provocările, să crească cheltuielile familiei, să fie și ceva la care vă nemulțumește. Dar, odată ce vă echilibrați viața profesională cu cea personală, odată ce vă planificați finanțele și investițiile și cheltuielile, totul este perfect. Întotdeauna vor fi mici nemulțumiri. Dar pentru voi extinderea carierei, stabilitatea financiară sunt așteptate între iunie și octombrie. Posibil să te confrunți cu o concurență în lunile noiembrie și decembrie, dar vei excela datorită disciplinii și planificării strategice. E normal ca lucrurile să fie puțin mai lente datorită lui Saturn. Dar, cu toate acestea, până la sfârșitul anului, să știți că veți avea mari satisfacții financiare. Progresul este lent, constant, pentru că Saturn este în prima casă. Dar tot Saturn este acel care îți aduce o avere durabilă prin eforturi constante și disciplină. Cu alte cuvinte, în prima jumătate a anului este un moment ideal pentru a investi în proprietăți sau imobiliare, iar dacă plănuiești să-ți reconstruiești sau să-ți renovezi casa pentru că Jupiter e în casa a 4-a, această perioadă va fi perfectă pentru a începe acele lucrări.
Creșterea ta financiară va începe în luna iunie și vei deveni prosper până în octombrie. Deci Jupiter îți va oferi randamente excelente în investiții anterioare și afaceri secundare. Mare atenție să nu crești și cheltuielile. Mare atenție să nu faci niște schimbări luxoase care efectiv să te lase cu buzunarele goale. Mare atenție să nu faci călătorii de lux. Vei face noi conexiuni în străinătate care să-ți aducă oportunități, dar în același timp evită asumarea de riscuri, împrumuturi și cheltuieli inutile. Deci, evită cheltuieli excesive pe lux, evită să iei decizii importante legate de cariera voastră în mod impulsiv. Aplicați pentru locuri de muncă în străinătate și acceptați oportunități străine. Investiți în imobiliare, aur, proprietăți sau fonduri de top pentru a minimiza riscul. Cu siguranță vei avea câștiguri anul acesta, cu siguranță vei crește în bogăție pe termen lung între iunie și octombrie. Pot exista cheltuieli neașteptate, dar până la sfârșitul anului este un an bun. Posibil ca începutul anului să ai multe neînțelegeri, aș spune, sau eșecuri romantice în angajamentul relației romantice pe care o ai. Dar vedeți voi această poziție, această axă 6-12, Rahu, Ketu. Posibil pentru unii dintre voi să privești în afara căsniciei sau a relației tale, mai ales dacă nevoile tale fizice și emoționale rămân nesatisfăcute în parteneriatul romantic. Dar în același timp, anul 2026 îți poate aduce o uniune de lungă durată și parteneri străini pentru cei singuri, care și-au învățat lecțiile karmice și sunt gata să fie împreună cu cineva. Te aștepți să prosperi atunci când tranzitele favorabile a lui Mercur, Jupiter și Venus sunt în lunile respective. Și către sfârșitul anului conștientizezi de fapt ce vrei de la o iubire autentică, de la o maturitate mentală sau o a doua șansă în viața amoroasă și dacă acea aliniere romantică îți aduce ceva special în viața ta. De ce? Pentru că în decembrie deja această axă va fi în casa 11-a și casa 5-a. Și atunci vă veți da seama dacă ați făcut o greșeală sau nu. Sau dacă va fi testată rezistența, angajamentul în relația voastră actuală romantică, mai ales pentru un cuplu. Și întotdeauna să fiți precauți, mai ales atunci când este o planetă retrogradă pe tranzit, pentru că atunci se întâmplă lucrurile și atunci sunteți testați. Deci, pentru mulți dintre voi, este anul eclipsei romantice, dar în același timp
este anul în care de la o decădere mergi la succes. La final, vă doresc din suflet ca anul 2026 să vă aducă liniște, împlinire și puterea de a transforma orice vis în realitate. Să aveți parte de sănătate, oameni buni alături de voi, oportunități noi și curajul de a merge pe drumul vostru autentic. Fie ca acest an să fie plin de lumină, inspirație și momente care să vă bucure inima. La mulți ani și un 2026 minunat! Mult succes și mult noroc!